Hei, salutare toată lumea, eu sunt Toy Master Pro și astăzi facem un nou videoclip de Case Opener. Să începem. Vom deschide cutia cea nouă, Glove. O cutie care a avut foarte multe controverse, spunând că este una dintre cele mai neajutătoare cutii care te pot face să-ți pierzi chiar toți banii. Pentru că una este... Wow! 150 de dolari din prim! Wow! Și în curând o să vă arăt și inventarul, pentru că testăm un alt joc, un alt simulator de fapt, și o să vă arăt ce am primit eu jucând off camera. Deci inventory, și uitați, gloves, mănuși, well worm. După cum vedeți, nici în simulatoare nu este preț pentru ele. Și am mai primit la această cutie și un SSG-08 Tragoring de 102 dolari, un StanTrack M4A4 Biskill de 123 de dolari și acum, chiar în momentul acesta, am primit un StanTrack SSG-08 Dragonfire de 143 de dolari. Și am mai primit și acest pistolaș UPS Cyrex de 57 de dolari 50, ceea ce mi se pare foarte, foarte uimitor, cum poate un pistolaș care nimănui ar place să joace cu un UPS la Counter sau ar vrea un 5.7 cel puțin, dar pentru mine arată skin-ul foarte, foarte șmecher și chiar merită să vi-l cumpărați. Nici nu este chiar foarte, foarte scump în Steam. Pe Steam îl găsiți și cu 20 de dolari dacă îl luați fără StanTrack. Am două. Și în rest nu mai am lucruri foarte, foarte scumpe. Ce mai am scump este acest Minimalware Maca Industry de 11,93 dolari, dar în rest nu este nimic interesant. Așa că hai să mai deschidem. Să vedem că mai câștigăm o pereche de mănuși. Cred că mulți dintre voi știți că Slader a luat primele mănuși, dar nu este așa, pentru că Gaben a fost primul om care a deschis cutiile, el fiind creatorul lor, și el a luat și primele mănuși din lume, care au fost și cele mai scumpe și încă sunt cele mai scumpe, sunt cele mai rare și sunt doar 3 deja scoase și puse. Dacă nu știți, pe Steam unii oameni au pus perechi de mănuși, dar cu 100-200 de dolari de euro. Din câte am auzit, o pereche costă în jur de 200 și 300 de dolari. Ce mi se pare foarte în regulă, pentru că nu-ți ajută cu nimic skill-ul, cum nici alte skin-uri nu-ți ajută skill-ul. Să vedem. Am avut și un show of roz, dar nu-mi place rozul, așa că i-am dat delete. Să mai facem un contract. După cum vedeți, un UPS Cyrex
Ne facem unul sau nu mai avem cum? Nu. Hai să vedem dacă mai putem lua o pereche de mănuși sau măcar un bushkill. Uitați, bushkill-ul cum a trecut și urma și un sourdough. Scuzați. Așa o să facă mereu, o să vă inducă în eroare cu alte skin-uri foarte, foarte micuțe, dar nu trebuie să luați în seama asta pentru că până la urmă veți prinde un skin șmecher. Ați văzut cum am primit la început primul... Haideți să dăm și la casino. Haideți la jackpot. Add items. Punem acesta. Punem iteme mici pentru că nu trebuie să le folosesc pe cele mari. Items. Very easy. Start. Pentru că știți din episoadele trecute, niciodată n-am putut să câștig, dar când am dat pe mai ușor, atunci am reușit să câștigăm și chiar am făcut profit. Pentru că, după cum vedeți, sunt unele iteme de $2,70, $3. Deci chiar eu sunt cel cu fața jumate de un fel, jumate de un fel. Dacă câștigăm... Nu, nici măcar nu am primit o câștigat Spanking Pie. Conform, ia să vedem ce mai bagăm o dată la casino și băgăm chiar un... Nu mănușile! Nu, vreau să îmi rămână mănușile. Deci adăugăm itemele și dăm start. Sperăm că vom câștiga, avem 86% șansă, 79% șanse. Cum am spus, mănușile sunt foarte, foarte rare și nu aș vrea să le dau degeaba pentru că mie chiar îmi plac și arată super bine. Sunt unul dintre primii oameni din lume care le-au câștigat și nu aș vrea să le dau pentru nimic. Nu, nu pot să cred. Nu pot să cred. Hai să mai deschidem niște cutiuțe. Poate ne scoatem dacă câștigăm măcar un bushkill. Da, și după cum vedeți, nu astea sunt doar singurele cutiuțe, sunt tot felul de cutiuțe și și dacă dăm la jackpot putem da casino și shop, avem și shop, de exemplu, dacă vreți un AVP Dragonlord, aveți aici. Numai că eu am numai 430 și nici măcar nu sunt pe stoc. Sau dacă vedeți un hand... Deci uitați, o să fac pentru voi ceva și o să-mi iau unul. Bank. Și am achiziționat unul. Să vedem, mi l-a dat în inventar, $24. Haideți să ne schimbăm și... poza, după cum vedeți, nu este nicio păcăleală, eu sunt Toy Master Pro, nu este alt videoclip pe care mi-am pus doar facecam-ul și atât. Este un videoclip cu totul
special pentru 50 de abonați. Eu vă mulțumesc foarte mult că am făcut 50 de abonați și la 100 de abonați o să începem să facem și live-uri. Dacă știți cumva care sunt unele programe de pe care putem juca și de pe care vom putea să ne jucăm, să conversăm, mai multe chestii, vă rog să o faceți în comentarii și eu voi citi toate comentariile și vă voi mulțumi dacă mi-ați dat ceva care să meargă și chiar și uitați, UPS Cyrex de $7. Nu toate sunt așa de scumpe pentru că nu toate au Strantrack și se pare că la Cyrex nu există nici Factory New, nici la una dintre aceste skin-uri nu există Factory New și ca să vă demonstrez, sper că nu mai pot, o să facem un alt videoclip astăzi probabil și o să-l încărcăm să vedem dacă vă pot arăta că puteți cumpăra și aceste skin-uri. Strantrack Max 7 Sonar. Loc 18 Iron Work. Ia să vedem, putem face ceva pe aici. Casino. Coin flip. Hai să vedem aici. Join. Și băgăm ceva foarte micuț, poate avem noroc și câștigăm. Nu mănușile. Nu mănușile. Dar au pus prea multe și noi nu putem. Păcat. Aș fi vrut să iau acele cuțitașe. Să că sunt mai mici. $40. Join. Tam. Nu. Dar nu putem să intrăm nicăieri. Dacă nu putem, leave, creăm unul, pac. Și haideți să punem și acesta, să creăm. Suntem teroriști, select și haideți să vedem cine are curajul să se pună cu noi. $40. Start. Să vedem dacă câștigăm sau pierdem. Ding. Nu, a câștigat. Nu pot să cred. Hai să ne băgăm la acesta. Da, de ce n-am voie? Dacă le bag pe toate. Ce n-am voie? Normal că el bag 100 și n-avem cum să intrăm și noi. Join. Aici intrăm aici. Join. Așa. Nu putem. De ce nu putem? Haideți să ieșim. Leave. Mai creăm unul. Oricum, eu dacă o să strâng și o să mă joc off camera, o să aduc itemele înapoi pentru că îmi plac și hai să jucăm tot cu Counter Terrorist. După ce terminăm acest coin flip, vom închide episodul pentru că am puțină treabă. Să vedem, 74, start! Yes!
Ce am câștigat? Inventory. Wow, am câștigat un Bowie Knight Fletestead și nimic important, acest Wellworm. Măcar ne-am adus skin-ul înapoi. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Toy Master Pro și v-am spus la revedere!